Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Un amic este uluit că prețul cupei de înghețată în București, așa, acum dacă a venit vara se și mănâncă mai multă, uh-huh, a ajuns, adică este cât, costă cât cupa de înghețată în Viena, de exemplu. Da. Pe la, cum? Păi da. 7 lei, să... 1,5 euro, cum ar veni, și cam tot atât este și în Viena. Și bă, dar noi nu trăim ca ăia. Ba da. Noi trăim ca vienezii? În București, da. Ai bomboane de ale albastre? Da, și nu studii. Ai. Deci nu trăiești. Avem probleme cu importurile, încă mai avem probleme cu calitatea, nu știm încă. Importurile de Mozart sau ce? Da. Și sunt anumite produse și preparate unde românii încă n-au cunoscut adevărata calitate. N-ai. Nu ne interesează, avem ștrudel românesc. Da, avem cârnați de ea. Avem creșmit. Case Kreiner. Aia avem. Îmi pare rău, cârnații noștri românești sunt mult mai buni decât orice cârnat german. Băi, în toate punctele de vedere, mă scuzați. Nu, dar aia de la Viena sunt ceva diferit. Dar Kreinerii sunt în ordine. Se ia un pic afumați cu brânză înăuntru. Uh-huh. Singurii care sunt ar fi cât de cât. Dar iartă-mă, păi ce cărnăciori avem noi, bă, băiatule. Pleșcoii noștri adevărați. Nu le bate nimeni, să știi. Da. Da. Și aia de trandafir, uh-huh, făcuți la bardă. Da, cum cei de casă nu mai vorbim. Proaspeți, nu, și e greu să bați un cărnat românesc. Și porc vită, și porc, și vită oaie, mamă, nebunie. Da, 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 da. Și aia ușor picant. Nu vrei și... să vorbim despre altceva? Că mi s-a făcut un gol în stomac. Gogoașa, știi cât costă gogoașa la mare? La mare? La mare. La mare totul e anapoda. 10 lei, mai ești bine? 10 lei gogoașa? Da. Cu tot eram gaură? La angoș sau gogoașe? Gogoașe simplă. Citeam, eram ieri pe net și iată, un turist pentru observator în Mamaia. Când am văzut prețul, opa, 10 lei gogoașa. Cum să dai 10 lei pe gogoașa, mă, 2 euro. Da, sunt niște prețuri. Altcineva zice, noi suntem 4 persoane și dăm undeva la masă 300 de lei și l-am împinge tava. La restaurant mult mai mult. Am dat 4.000 de lei pe 2 camere cu mic dejun inclus. A dat bine. Vezi că sunt niște situații. Bă, la Mamaia ai zis, nu? Da, sunt 800 de euro. Bun, nu știu pe ce perioadă, că nu scrie, dar totuși... Vezi că în partea aia, în nord, la Năvodare, acolo, unde merg bombardierii noștri, spuma națiunii, acolo s-au construit niște blocuri, multe blocuri. Alea de fac umbră pe plajă, practic. Acolo ești la mare, da, ești la mișto. Cam, cam berceni. Da, ești, că zici că ești la tine în cartier, la, doar că ai o țea părul mare în cartier. Și s-au făcut anumite blocuri acolo de boși. Și e unul care are piscină sus, rooftop. Pe etaj? Da, Infinity rooftop, rooftop pool, față de că, fără de care românul ca lumea nu mai poate să îi pute altfel. Așa? Da. Și de ce băi? Ca la Singapore, Marina Bay. Exact, genul ăla. Așa. Și în blocul acesta închiriază cineva cu 1300 de lei pe noapte un apartament de 2 camere. Un apartament frumos, modern, nou. Bă, da, 1300 de lei pe noapte, adică 260 de euro. Da. Cu vedere spre mare sau spre soare? Frumos, dar și cu acces la piscina asta. Deci avantajul e că de bloc poți să te duci cu liftul până la piscina. Exact. Dacă cobori în fața blocului, sau în spate, ai șezlonguri care costă 150 de lei piesa pe zi, unul, nu setul. Da? Deci un pat de plastic costă 50 de lei. Și trebuie să faci și obligatoriu consumație de 300 de lei sau ceva de genul ăsta. Ce tare! Te duci pe acolo. Păi, ca să separăm puțin grâul de neghină, că na, poți să stai cu toți fraierii pe cearșafuri și pe șezlonguri de alea de 55 de lei bucată. Înțeleg că lumea este... Industria turistică este oarecum surprinsă că parcă nu mai sunt turiști la fel de mulți ca în alți ani. La Mamaia. Nu știu unde. Da, mai e o conspirație. Uite, am văzut. E citat în fanatic.ro. Zice Costina Balea, director general de hotel, presupunem că din Mamaia, zice, tarifele pornesc undeva la 165 de euro pe noapte, pot ajunge până la 235. Depinde de camere de perioadă. Și după aia e mențiunea, sunt hotelieri care nu au crescut prețurile pentru a nu avea camere neocupate. Și este citată o doamnă hotelier la un hotel de 4 stele, Iolanda Nanu, care spune, citez: pentru anul acesta vom mai păstra pentru încă o săptămână, dacă nu încă 2 săptămâni de acum încolo, tarifele lunii iunie. Pentru că gradul de ocupare nu este unul optim pentru noi. Da, singura veste fericită pentru turoperatorii sau cum se cheamă, hotelierii noștri, hotelieri sunt... e că și în Bulgaria s-au cam prăbușit standardele. Am prieteni care au venit foarte dezamăgiți de acolo.
aparent investitorii străini de au făcut treaba, nemții sau cam retras și au rămas niște băsuliși de ăștia bulgari care au făcut prăpăt pe acolo, nu mai sunt standardele care păi erau. Și asta ar trebui să ne ajute, crezi? Păi, poate da, dacă o să mai creștem noi și scad, știi cum e, ne întâlnim la jumate și poate și depășim la un moment dat. Altfel vreau să încheiem că avem mesaje din teritoriu. Problema înghețată e mai aspră stai la alte puțin, părți. Stai puțin. Îmi trimite o prietenă fotografie copilul într-o piscină la Felix, Băile Felix. Și zice, suntem singuri în hotel. Ia cu copilul și nu mai sunt turiști. Toți se plâng de gradul de ocupare. Dar nu înțeleg, nu sunt voucherele alea care se dau la angajații de la stat? Adică voucherele nu... Bonuri de vacanță, da. Bonuri de vacanță, da. Păi da, oamenii... în altă parte. Cine știe cum le folosesc? Oricum am înțeles, s-a găsit cale să se facă manevră și cu alea. Știai? Nu. Te duci la o agenție de turism. Alea sunt obligatoriu a fi folosite în turismul intern. Da. Te duci la o agenție de turism, îți faci o cunoștință sau dai o șpăguță. Sunt individuale, mă. Sunt individuale, da. Și tu te duci acolo, îți iei vacanță în străinătate și doamna de la agenție e drăguță și îți folosește bonurile tale când va veni un cetățean să-și ia fără bonuri de vacanță, vacanță internă. Și schimbă numele. Se face. Da, și deci crede-mă pe cuvânt, se face. Cu parândărât, presupun. Da, mă, da. Sau cu prietenia, acum depinde fiecare cum se descurcă. Altfel, revenind, că am revenit și mai devreme, dar nu mai lăsa că era situația asta din piscină de la Băile Felix, înghețata. Că am zis că la noi e în ordine 7 lei în București. Se preocupă pe el. La Bacău e 10 lei, ne scrie Daniel Fiert. Așa. Cupa. Cupa, păi de cupă vorbim. Păi nu... La Cluj e 10-12 lei cupa, ne scrie și mai intrigat un ascultător. Clujul e în altă țară. Și de asemenea, la Mol, la Buzău, Mol e la tot 7 lei cupa. E, pentru Buzău, Bacău, cred că da, e o problemă. Da, dar la Buzău cred că covrigii sunt mai ieftini. Probabil că da. Acolo, așa ar trebui. Patria covrigilor. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.